Iubitori de slove, vă salut! Pentru că suntem în luna iubirii, m-am gândit să aduc în fața voastră o carte impresionantă din punctul meu de vedere, și anume Ana Karenina de Lev Tolstoi. Eu dețin aici o ediție publicată în 2 volume, o ediție publicată în 1956 de editura Cartea Rusă. Este o carte superbă. Într-adevăr, s-ar putea să fie o carte greu de parcurs pentru mulți dintre noi, dar eu cred că merită din plin să citim acest roman. Ana Karenina este unul dintre cele mai profunde și emoționante romane despre iubire. Și nu este doar o poveste romantică, ci și o explorare profundă a sufletului uman, a pasiunii, a societății și a alegerilor care ne pot schimba destinul. Romanul explorează conflictele dintre iubirea pasională și responsabilitate, dintre dorințele inimii și normele sociale, dintre fericirea personală și judecata lumii. Tolstoi arată cât de puternică poate fi iubirea, dar și cât de dureroase pot fi consecințele acesteia. Un roman profund, cu personaje profunde, un roman în care se ridică întrebările care îl frământă pe om dintotdeauna. Care este sensul vieții? Ce este fericirea? Și ce reprezintă de fapt moralitatea? În acest roman, iubirea este prezentată fără idealizare, ci într-o lumină cât se poate de realistă, cu lumina, dar și cu umbra ei în același timp. Este o poveste intensă, melancolică, pasională, dar și profund psihologică. Într-adevăr, poate nu este tocmai un roman foarte ușor de parcurs, însă, din punctul meu de vedere, cred că este genul de carte care îți rămâne în suflet pentru totdeauna. Romanul Ana Karenina a fost scris între 1873 și 1877 și a apărut inițial în foileton, adică a fost publicat pe fragmente într-o revistă literară numită Ruski Vestnik, adică Mesagerul Rus. Prima ediție completă a acestui roman a fost publicată în 1878. Ana Karenina este considerat de foarte mulți ca fiind unul dintre cele mai importante romane realiste din literatura universală. Și la apariția acestuia a stârnit foarte multe discuții intense pe baza subiectului pe care îl abordează, și anume adulterul, moralitatea și ipocrizia în același timp a societății aristocrate ruse. Tolstoi provenea dintr-o familie aristocrată foarte bogată, însă se pare că acesta a avut mereu conflicte interioare legate de sensul vieții și de moralitate. În timpul scrierii romanului Ana Karenina, el trecea, se spune, printr-o criză spirituală extrem de profundă, iar după această perioadă a și devenit extrem de preocupat de religie, de filozofie și de ideea unei vieți simple. Tolstoi a renunțat spre finalul vieții la titlurile sale și la o mare parte din averea sa, dorind să trăiască cât mai simplu, cât mai modest. A avut, iată, și o influență uriașă asupra gândirii lui Mahatma Gandhi, tocmai prin ideile sale despre non-violență și despre moralitate. Tolstoi a murit în jurul vârstei de 82 de ani când a plecat de acasă în căutarea unei vieți liniștite, însă s-a îmbolnăvit și se spune că s-a stins într-o gară a Stopovo. Așadar, Ana Karenina, o poveste impresionantă și extrem de profundă de iubire pe care
o recomand tuturor să o citiți cu răbdare și cu atenție pentru că vă aprentează sufletul pentru totdeauna.